Deficitul ăsta foarte mare despre care vorbim noi, adică undeva în jur de 7,5%, se datorează foarte mult și investițiilor care au fost făcute în România și cofinanțărilor pe care statul român, indiferent de nivelul la care s-au întâmplat aceste investiții, a trebuit să le suporte. Dacă ne uităm undeva la 2,5% din acest deficit, este cauzat de faptul că România a atras extrem de multe fonduri europene în ultimii ani, dar a fost nevoită să vină și cu partea de cofinanțare. Corect. Și atunci această parte de cofinanțare a determinat un deficit atipic, să spun. Deci, Totodată... să explicăm un pic celor de acasă cum funcționează cofinanțarea, pentru cine nu cunoaște. Ok, hai să le explicăm. În momentul în care tu atragi o sumă dintr-un proiect nerambursabil de la Uniunea Europeană, să zicem, în momentul în care tu atragi 800.000 de euro, marea majoritate a proiectelor, chiar 95% dintre ele, necesită o cofinanțare din valoarea totală a proiectului. Dacă tu ai atras 800.000 de euro, iar valoarea totală a investiției este de 1.000.000 de euro, tu trebuie să pui diferența de 200.000 de euro. E ca atunci când îți cumperi un apartament. Tu ai niște bani la saltea, dar ai nevoie să faci un împrumut la bancă. Și atunci cele două sume adunate dau suma necesară pentru achiziția acelui apartament. Pentru că s-au atras foarte multe fonduri și pentru că s-au făcut multe proiecte cu aceste fonduri, automat și suma necesară cofinanțărilor a crescut. A crescut pentru că noi vorbim aici, cel puțin în ultimii ani, de când a apărut acest PNRR, vorbim de sume foarte mari care au, adică de miliarde de euro, de zeci de miliarde de euro, bani europeni atrași, care au atras după sine schimbarea la fața României. Da. Și aici putem vorbi de autostrăzi, putem vorbi de felul în care arată marea majoritate a școlilor, cel puțin din orașe.